Salut, mă numesc Claudiu și bine m-am găsit la un nou unboxing. De data asta am comandat de pe exclusivecards.ro și este vorba de 3 pachete. Haideți să-i dăm drumul. Sunt împachetate foarte bine, așa cum așteptam. Cei de la exclusivecards.ro mi-au oferit transportul gratuit pentru că urmează să fac câte un review la aceste pachete. Deci le mulțumesc foarte mult pentru asta. Aici avem primul pachet, Bicycle Tragic Royalty. Foarte frumos pachetul. Voi vorbi mai mult despre fiecare pachet în review-ul separat. Aici avem un pachet foarte rar. Este vorba despre Bicycle Elephant. După cum puteți vedea, este fabricat în Ohio deoarece are sigiliul albastru, dar scrie asta și pe lateral. Exclusive Cards este singurul loc unde puteți găsi acest pachet. Asta este și un motiv pentru care am comandat de la ei. Și ultimul pachet este un Bicycle World Poker Tour albastru. Un pachet foarte nou, cel puțin pe piața din România. Scrie că e făcut în 2016. Cum am menționat mai devreme, voi reveni la fiecare pachet cu câte un review. Așa că dacă vreți să nu-l ratați, fiți siguri că sunteți abonați. Dacă doriți să-i urmăriți și voi pe cei de la Exclusive Cards, vă voi lăsa pagina lor de Facebook în descriere. Nu uitați să lăsați un like. Eu am fost Claudiu și ne vedem data viitoare.